Mare atenție la această țeapă și avertizați și pe cei din jurul vostru. Circulă un astfel de mesaj, un mail, transmis pe semne de către ANAF, de la adresa fiscal_anaf@testandlearn.ro. O înștiințare privind procedura de plată incompletă. Vi se va spune că nu ați achitat impozitul pentru anul 2022. Și mare atenție! Dacă nu veți plăti în termen de 48 de ore, veți avea de achitat o amendă de peste 2500 de lei. Pe asta se bazează, de fapt, țeparii, pe faptul că, din grabă, din neatenție, din frica de a nu plăti această amendă, veți accesa un link către ghișeul.ro. Aici, iarăși, puteți să cădeți în capcană, nu vă va duce pe site-ul oficial ghișeul.ro. Dacă veți apăsa aici, vă va duce pe un site clonat, ghișeul.ro, unde în momentul în care vă băgați datele cardului, atunci vor avea acces la conturile dumneavoastră. Așa că mare grijă, dumneavoastră, cei apropiați vouă, să nu cădeți într-o astfel de capcană. ANAF-ul deja a trimis un mesaj, le spune oamenilor să nu cumva să deschidă niciun fel de link, să nu creadă că ANAF-ul trimite genul acesta de mesaje și, în orice caz, nu de pe o astfel de adresă. Sunt însă români care au picat în această plasă pentru că mesajul a fost transmis unui număr mare de oameni și e foarte important să aveți mare grijă. După cum vedeți, din 27 septembrie a început să circule. Și repet, ar putea fi unii care îl văd astăzi, de exemplu, să zică, aoleo, să nu cumva să plătesc amenda, să mă grăbesc să le dau banii. Așa că mare atenție!